Regenerare Audi Q5 2.0 125 de kW. Selectăm Engine, Security Access, introducem codul 27971 28, cod acceptat. Selectăm Basic Setting din lista asta. Selectăm Service Regeneration of Filter Particle, Go, apăsăm pedala de frână, îi dăm drumul, apăsăm accelerația până la fund și dăm drum. Se pare că procesul a început. Ne va pâlpâi spirala, turometru se va ridica undeva la 1500 și o lăsăm în